de fapt la o nouă serie. Este o serie de Skyblock. Andrei nu va filma aceste pentru că de ce, mă? Se randează un clip și face lag după aia. Da? Ai înțeles? Da. Ei, fii atent. Stai să cadă sapling-urile. Face și tu ăsta să... Ce sapling. Și apoi facem generatorul. Că mi s-a întâmplat, știi, să-mi cadă toate sapling-urile în lavă. Am cincit 2 sapling. Niciunul. 2 acum. Ok, 2, 4. Hai să le punem în chest. Ia-te-mi, bă. Știi să faci un generator? Ai zis că știi tu. Păi, îl faci tu? Păi nu știu. A, nu știu, ok, fac eu. Bă, dar nu promit că va fi atât de bine, adică să se facă imediat. Dar va fi eficient. Oh, sandul, bă, să luăm sandul. Da. E super frumos. Pentru jamuri. Ce? Pentru jamuri. De fapt, da, că e un din ăla, un... Văcuța lui Frev. Ce nume. Nu o împingem, nu fi retardat. Nu împing, doar mă pun... Doar o încerci să-i dai la joale, nu? Doar mă uit la ea, nu vezi. Ia uite. Bă, stă pregătită, uite. Uită-te. Poți să iau semnul ăsta? Nu. De fapt, ial, că mănânc. Bă, păi va veni... stai. Dă-te, mă. Ce era să mă bag în văcuță? Eu cred că mai bine stau potolit. Ăsta a primit... Nu l-am făcut bine, nu l-am făcut bine. Ăsta a primit bani permanent. Pentru reclamă. E noob. Permanent Bă, să ce... vedem dacă merge așa. Că nu mai aminte sigur. Nu merge. A, ba, ia, stai. Ba da, merge. Stai să-mi fac... Merge. După îmi dă și mie unul. Fac în... Ce soare fain e pe textură. Da, mă, soare, fain, mă. Nu, serios, eu văd un soare jos. Mă rog, e un soare acolo. Da, băi, perfect. So fucking perfect. Bă, nu vezi că ai o bucată de lemn, de stone aceea? Dă și mie 2 bucăți. Ia, da, ce? 2 doar. 2. Dar bine că mă duc să mă duc în apă. Facă proastă. Băga în lavă. Ei, păi tu, hai să mină. Bă, Andrei, facem... Dator după. Da, Hai mai întâi. chiatră. O țără chiatră, nu. Eu nu mă pricep la generatoare. Hai să nu știu. Acum nu știu. Tu te pricep la partea de generator. Tu te pricep pe partea de generator. Te am bucăt. 7. De bine. Tot eu l-am luat. Ia-le, în spate. De mă, că totul l-ai luat. What the... Bă, stai. Gata. Lea, acolo. Eu l-am luat. Gata. Bă, stai. Ce aruncat? Bă, de fapt, nu avem cum. N-avem cum să facem dator după. Dar ce facem cu vaca? Ce facem cu vaca? O sechestrăm un pământ. Asta. Ok. Cam asta facem cu vacile, nu știi? Eu știam că vacile dau brânză. Nu dau. Ai trăit totdeauna într-o minciună. Bă, eu mai extind puțin insula, da? Da, mă? Stai să mă uit la... Da. Unde-i șopul aceea?
Cu ce vrei să cumperi? Nu vreau să văd despre ce. Trebuie să te duci la spawn și după aia la shop, cred. Da. Mă, eu sunt mai începător. Păi automat, pentru că tu nu vrei nicio serie să o faci ca lumea. Aia a fost în trecut. Când? Acum câteva zile. Aveam eu o serie de survival și tu mi-ai stricat-o. Auzi, cum putem face rost de bani? Bani. Păi din challenge-ul, man. Ah! Cel mai ușor challenge și cel mai bun e ăla cu... Unde mă duc la tine? Da? Is Is, home? man, is. Is home? Nu, is decât. Bă, să ai la îndemână comanda is, da? Da. Și în caz că mori ca un protoid. Și să ai, să bagi. Dar ai zis că îl faci dublu. Ai zis că îl faci Nu, dublu. n-avem cum să facem. Ne trebuie lavă. Is H. Asta că e energie. H-H-A-Lange. Challenge. K-L-N-G-G-I sau Dai cum? mă acolo tab. Știu. Am fix pentru un furnace. Eu voi face primul. Face primul. Challenge făcut! Am făcut deja un challenge. De ce trebuie să faci? La challenge-ul ăla. A, păi îți trebuie o bucată de... Gata, l-am făcut de 2 ori. Avem 3 cuburi de gheață. Stai, bă, să pun chestul într-o. Bă, puneți toate lucrurile. Puneți-le. Dicu? Nu, toate. Importante. Vai, ăla e important! Nu e deloc ăla. Deci eu ce fac? Eu ce fac peste 20 de ani. Păi eu peste 20 de ani ce fac? A, păi. Bine că ai luat totul! Andrei, păi. Aba. Bă, așa se folosește asta? Da, mă. Așa? Da, ca să iei toate bucățele de... Păi asta mă gândeam și eu. Mă, ce-mi place, frate, să mă uit la tine cum muncești. Ce fain pare. Andrei, Da. ce părere ai despre... Bă, frate! Bă! Eu am morvat că mi-e foame. Nu! Omoară-te dacă ți-e foame. Lasă toate lucrurile. Vaca are un picior în lavă. Nu marci. Vacă proastă. Minte. Lasă-mă că nu-i... Dacă intră în lavă e proastă. Ce faci la vacă, mană? What the fuck, man? Am și uitat că filmam. Veni, bă. Filmezi? A, da, bă, am uitat să filmez. Serios, bă, chiar am uitat să filmez. Și s-a auzit de filmare. Bă, asta e. Bă, dăm puțin capăt. Am aproape un stec. Da. Atât de dau. Simțit. Așa. Cum fac bani? Bani. Bani. Dar unde arată banii? A, eu am 15 bunuți. Val. Arată banii. Știu.
ce create one block of grass. Cum să cree? Trebuie să E cum să faci, mă? Mm-mm. Aoleu, stai că îl fac eu. Da, eu vreau să primez banii. Eu vreau să primez banii. Oh. Să-l fac eu pe mine. Să-l crezi? Stai, mă. Ce zici, mă? Cele? Create Al câtelea, bă? primul. Primul. Glaze marker e ăla. What the fuck? Bă, tu ce ai scris ca Challenge. challenge? Păi da, și al câtelea e? Primul? Da. Glaze maker. Păi da, l-am făcut eu. Da. Al doilea ce e? Păi trebuie să facem pâinici, al treilea e să facem ce acesta? Aoleu, trebuie să nimic. Mhm. Și asta e greu. Cel mai ușor, bă, de acum cred că e ăla cu... Cu cobblestone maker. Da, trebuie să spargi un steak, Da. îi sparge. Sparge. Eu îmi folosesc metoda mea. Hai, mă, frate, mai dă. De fapt, o spargi acolo. Eu nu mă plictisesc. Ok, e bine. Andrei, nu mai bine de știi, filmezi eu videoclipul ăsta, tu îl filmezi pe celălalt, știi? Un video Da. fiecare. Ok. Eu vreau să mă omor. Uite-te la mine cum o să Hai, mă bă, omor. ți-ai lăsat toate itemele? Da! Lasă, uite cum o să mă omor. Împinge-mă. N-am cum. A dus ca un bolovan. A dus ca bolovanul. Cât ai filmat? Hai să mă uit. Oh, man. De fapt, is. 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 Am filmat. Am filmat, mă. 12 minute, mai e. Oh. Încă 10 minute avem, ce să fac? Da. Eu cel puțin am. Să mă uit la tine cum muncești. Îți dai seama, muncesc eu, frate. Fenomen al naturii. Odată pe an vezi așa ceva. La bă, cât de obligă mai cât am. Bă. Bă. Sunt supărat de o chestie. Ce? Sunt supărat de o chestie. M-am uitat pe Facebook-ul ăia și acum când mă plictisesc lumea nu știu ce să mai fac. I-am golit tot Facebook-ul. Am luat foc! Marș! Am luat foc! Ce aveai la tine? 20 de cobblestone. Ok, bă, mai am eu 3 la mine, deci fix 3 mai am. Ce? Cobblestone. Ia astea. Bă, stai, mă, că-ți dau eu 3 cobblestone. Ia-le. Fapt, ia, mă, de aici. Mersi. Deci, hai, bă, bagă-te tu acum la... Da, mă, te bagi? Facem cu slaburi? A. Ok. Hai, mă, te bagi tu acum la extins? Păi n-am... Bă, frate, mereu! Zi, mă, te bagi acum la extins? Păi, bine, hai, eu Hai, da. Ia, mă, de aici. Dă-mi pickaxe. Iar. Bă, vaca! Vaca! Ce-i? Vaca! Unde e? Stai, lasă. E în siguranță. Pe aici de ce n-ai bani Ce? extins? Pe aici de ce nu ai extins? După aia mă bag eu să filmez sau facem... Da, mă. Ok. Mă acum un videoclip pentru canalul meu și apoi filmăm pentru al tău, da?
creăm și skin-uri pe canalul ăsta, facem și Skyblock pe canalul ăsta. Diversitate, frate. Asta înseamnă diversitate. Gata, am terminat. Ce? Am consumat treburile. Asta e, stai să minez eu. Mai fă până. Da, bă, ar fi bine să ne dau o găleată. Da, bă. Facem 2 generatoare. N-ar fi bine să scoatem noi gresul ăsta, iarba și să... A, ba da, o scoatem. Da, Mai mă. târziu, man. Oricum, fermă, o să facem, că o să ne dea dăr la... Dar și să scoatem și marea majoritate aici. Faza nașpa e că e setat home-ul să ne dea la apă. Păi da, na. E rău. Și am cum să-l setez. Decât cu home, parcă. Cum? Dai home. Bă, dar ce-mi place cum se duce vaca asta, parcă vrea să se arunce. Știu, frate, e retardată. Da, oricum se aruncă. Sperăm. Mm-mm. Știu, decât dacă o împinge cineva. Mhm. Referam la tine, Andrei. Bună glumă. Ce glumă. Andrei, te joci Pick Sword? Te bag în lavă! Oli. Ce aveai la tine? 2 bețe. Ok. Care n-ai... Acum am spawnat. Hai că m-am plictisit. Stai să fac un steak. Că imediat îl fac. Cât mai ai? Țin. Să da ce... Cât ne dă pentru... Ce? Cât ne dă? Ne dă... 10 Ce? money. În prima dată va fi nașpa. Va fi cam plictisitor să... Ideea e că trebuie să și-ți placă Skyblock-ul ca să te uiți. Da. Dacă nu-ți place că să ai blocul tău la unul, cum faci decât? Dar oricum ești maker. Noi suntem cei mai tari youtuberi. Suntem mai tari decât Rafa, Slader, decât ce? Reclamă! Ai nebunit? Ce ai? Cum faci tu reclamă la tine în video? Ce ai? Oricum, bă, cum fi și noi mari youtuberi. Las. Las. Eu îmi consum mâncarea. E bine? Încerc să fac bunny hop în Minecraft. Cred că o să-ți iasă, nu? Vrei să vezi că o să-mi iasă? Uite la mine. Nu vreau. Uite, o să sar peste lavă. Bă, dar am făcut 64 din astea capăt și nu mi-a dat achievementul. Bă, de ce nu mi-a dat? Știu de ce. Iată. Ce-ai făcut? Am dat achievementul. Ai dat click pe el sau cum? Acum, ia asta și bag-te la treabă. Că nu mai am, că mai am decât 2 Poți bucăți. să-ți fac... Mai am decât 2 bucăți de capăt. Că, nu, știi. Bă, nu mai fă, frate, asta, că te-am slavă. Ia ce cele? Bă, păi ăla îl putem face de... Îl putem face de 100 de ori ăla. Bă, fii atent, mă. An. Zi. Eu mă apuc să iau tot gresul, știi? Ai, da! Ce te-ai... Un bal! Murit. Noroc că n-aveam nimic important. Avea armură, man! Eu armura, frate, de leather. Am panicat. Rău. Ai acum mult mai atent.
Aici. Dăm cu apă un bloc. Dă. Mersi. Asta tânăcopul se sparge în curând. Da, Ce? se sparge. Tânăcopul se va sparge în curând și s-a spart. Ia, da, și. Uite-le, bă. Ce? Bă, mai dăm un bloc de scabă. Da, puțin. Și ce, frate, nu mai spargem nimic. Bă, păi, nu mai e cam nimic de prezentat. Bă, hai să încheiem și după mai facem off camera, da? Facem episodul ăsta. Da, facem episodul tău după. 3, 2, 1. Salutare toată lumea. De fapt, la revedere toată lumea și ne vom revedea pe canalul lui X Andrei.